Bună ziua tuturor! Bine ne-am regăsit la o nouă ediție a Minutelor de Conștientizare pentru o viață în echilibru. Numele meu este Raluca Petronela Canariov, sunt terapeut în formare, maestru Reiki, facilitator în drumul cunoaștere către sine. Sunt de asemenea spiritual and life coach acreditat internațional. Tema pe care m-am hotărât să o abordez astăzi este frica și de asemenea vă voi prezenta câteva tehnici și metode prin care putem să eliberăm această emoție. Iată că încă de la început am stabilit că frica este o emoție simțită câteodată mai puțin sau mai mult puternic în corpul nostru. Această emoție are o vibrație foarte joasă și odată instalată putem simți în corpul nostru stări ca emoția foarte puternică și odată cu ea simțim că transpirăm, ne transpiră palmele, avem un gol în stomac, simțim pur și simplu ca ceva foarte puternic care ne strânge. Din punct de vedere energetic, iată că frica, atunci când apare în corpul nostru, nu face altceva decât să ne strângă câmpurile, ne face mici, nu mai avem claritate în gândire, nu mai avem putere de a acționa, simțim că suntem prinși parcă ca și o insectă într-o pânză de păianjen. Nu putem să înaintăm, nu avem claritate mentală, deci și nici o perspectivă de a ieși și a găsi o soluție imediată către a putea rezolva o situație. Iată că această emoție, privită de unii dintre noi a fi un lucru banal, odată instalată în câmpul nostru, nu face altceva decât să scindeze părți din noi. Probabil că, cu siguranță, ați experimentat sau ați auzit în jurul dumneavoastră spunând astfel: mi-a fost atât de frică încât mi-a înghețat sufletul. Mi-era atât de frică încât îmi venea să mă bag în pământ. Frica se manifestă în foarte multe feluri. Poate apărea starea de anxietate, poate să apară din frică furia, agresivitatea, pot apărea gândurile și mintea, veți observa, devine necontrolată, apare ca o ceață pe capul nostru. Iată că această emoție se poate manifesta odată instalată în corpul nostru sub diverse forme. De foarte multe ori noi ajungem să ne înghețăm sufletul, spuneam, să-l îngropăm, să-l cedăm, poate că iarăși am auzit foarte des în jurul meu, îmi era frică ca de moarte, cu toate că probabil că nu ați experimentat moartea, da? Mi-era atât de frică încât îmi venea să o iau la fugă. Vedeți dumneavoastră că în momentul în care noi simțim frica, iată că nu mai suntem conștienți. Nu mai avem claritate mentală. Ce avem de făcut? Este o tehnică pe care eu am practicat-o și pe care o recomand cu tot dragul în momentul în care simțim această emoție de vibrație joasă. Este tehnica de respirație. Un lucru foarte, foarte simplu.
Ne vom concentra pe inspir, ținem respirația câteva secunde, după care expirăm. Și repetăm de câte ori este nevoie, până când vom simți că pulsul inimii se reglează. Dispare acea emoție din câmpurile noastre. Pentru că, da, odată, în momentul în care frica apare instalată în corpul nostru, pulsul crește. Este asociată și dovedită științific, frica are aceeași, organismul o resimte exact ca și în momentul în care avem o stare de entuziasm. Doar că ceea ce face diferența între frică și entuziasm este creierul nostru, căruia noi îi dăm semnale diferite și atunci percepția este, bineînțeles, cu totul alta. Iată că foarte rapid putem aplica această tehnică de respirație care ne va regla imediat. Putem spune o rugăciune. Ea ne va aduce din nou claritate mentală, se vor disipa toate aceste energii negative în momentul în care ne concentrăm și prin rugăciune ne urcăm vibrația. O altă metodă extraordinară este încărcarea cu lumină. Pentru cei care au făcut Reiki și sunt practicanți acestei metode extraordinare de a aduce lumina în fiecare celulă a corpului nostru, pur și simplu ne imaginăm cum aducem lumina din univers prin chakra superioară și o trecem prin toate celelalte chakre până când ajungem în vârful degetelor de la picioare și cum absolut tot corpul nostru și fiecare celulă este inundat cu această lumină. Practic facem o încărcare și o curățare a energiilor negative, a emoțiilor și tot ceea ce este stagnat în noi. O altă metodă foarte benefică în momentul în care apare această energie de vibrație joasă și nu doar, este extraordinar de util în orice moment în care ne simțim stresați sau avem orice alte tipuri de emoții negative în care simțim că vibrația noastră a scăzut, este dușul. În momentul în care ne vom spăla, apa are capacitatea de a ne curăța și de a elimina din câmpurile noastre și din structura noastră toată această energie negativă. Și efectiv, în momentul în care facem duș, ne imaginăm cum acea apă ne curăță câmpurile energetice, ne curăță și ne purifică până la nivel celular. Prin simpla intenție, iată că putem să facem lucruri foarte benefice pentru organismul nostru, pentru sufletul nostru, astfel încât să putem să scăpăm de aceste emoții negative, de emoțiile cu vibrație joasă, care de obicei ne trag în jos. Un alt lucru pe care eu îl practic și de asemenea îl recomand și este extraordinar de benefic, aprinsul lumânărilor. În momentul în care apare această emoție de vibrație joasă, în momentul în care simțim că frica s-a instalat în corpul nostru, vă recomand să aprindeți niște lumânări. O lumânare, 4 lumânări în cruce, 9 lumânări în cruce, fiecare cum consideră. Și în momentul în care aprindem această lumânare, setăm intenția clară
ca toată această energie să se dizolve. Privim flacăra lumânării și efectiv ne imaginăm cum acea flacără pur și simplu ne topește toate energiile negative. Simpla noastră credință și intenție foarte clară va putea elimina aceste emoții negative, aceste energii. Iată că astăzi am discutat despre cum aducem beneficii în corpul nostru în momentul în care simțim emoții precum frica sau cu tot alte emoții pe care organismul nostru le resimte ca fiind de o vibrație foarte joasă. Ne revedem cât mai curând cu o nouă temă. Aștept în continuare sugestiile dumneavoastră. Sunt foarte fericită că am primit în continuare feedback-uri. Le aștept cu mare drag. Vă mulțumesc, vă doresc o săptămână cu armonie, iubire, spor și reușită în toate cele bune.